Bună ziua! Astăzi, 1451, Mahomed al II-lea, supranumit Fatih, supranumit Cuceritorul, redevine sultan al Imperiului Otoman. A mai avut o domnie mai scurtă, era mic copil, de data aceasta însă preia în mod absolut puterea, lichidându-și eventualii competitori. Una din primele acțiuni însemnate este, așa cum se știe, cucerirea la 29 mai 1453 a Constantinopolului, fostul Imperiu Bizantin, acum decăzut din gloria sa, dar totuși o cetate aproape inexpugnabilă. După aproape 30 de încercări, Constantinopolul este cucerit de Mahomed al II-lea, care, folosind tot felul de strategii, nu le mai enumerăm acum, reușește să treacă prin sabie frumosul oraș de pe Cornul de Aur, transformându-l într-un cel mai frumos, important, prosper oraș al Europei din vremea respectivă. Pe de altă parte, un film cunoscător al epocii, amintesc printre altele că vorbea numai puțin de 6 limbi, avea o cultură solidă, lecturi bogate, astfel încât are cu ce să extindă imperiul și gloria mult mai departe decât o făcuseră predecesorii. În primul rând, în Cornul de Aur construiește o flotă cu care stăpânește Marea Neagră, stăpânește strâmtorile, reușind să oblige toate factoriile genoveze să-i se supună, să plătească tribut, iar marea putere genoveză trebuie să se retragă din aceste teritorii. În al doilea rând, urmează cuceririle din Balcani, asediază Belgradul în 1456, dar Iancu de Hunedoara îi se opune cu succes. Câțiva ani mai târziu, în 1459, cucerește totuși Belgradul și ocupă, în afară de Bulgaria, și Serbia, și Grecia, și practic toate teritoriile de la sud de Dunăre. În ceea ce privește relațiile cu românii, îl supune pe Vlad Țepeș în 1462, deși noi ne lăudăm cu victoria lui Vlad din apropierea Târgoviștei, în realitate țara este ocupată de către turci, iar Vlad trebuie să se refugieze în Transilvania și apoi Ungaria, revenind 12 ani mai târziu. Pe de altă parte, în ce privește Moldova, în 1456 obligă pe Petru Aron să plătească tribut. Va încerca treaba asta și cu Ștefan cel Mare, care la început îi se opune și chiar îi bate pe turci la Podul Înalt, la Vaslui, la 10 ianuarie 1475. Însă, în anul următor, la Războieni, otomanii ies învingători. De altă parte, prietenii otomanilor, tătarii din Crimea, devastează Moldova, astfel încât în final Ștefan va prefera să se supună și să plătească un tribut de 3 ori mai mare decât plătise ucigașul tatălui său, Petru Aron. Este un sprijinitor al artei, al culturii. În vremea sa se înalță multe moschei, multe edificii, multe locuri publice, astfel încât pentru istoria otomană Mahomed al II-lea este un personaj central. O zi bună în continuare!